ați cântat, mi-a plăcut cum ați dansat, am dansat și eu nițel, mi-au plăcut poezioarele voastre. Dar voi ce așteptați de la moș? Mai, bătrânețe haine grele. Am uitat de cadou. Dar unde le-am dus, nu știți? Am uitat sacul la casă, mă duc după sac, da? Nu? Aici e sacul? Da, unde? Bătrânețe, ha? Îndată, am să vă rog să mă ajutați, da? Așa, stați mai închide. Vă dau toiagul să-l puneți acolo lângă brăduț și să veniți să mă ajutați. Dar voi cuminți ați fost anul ăsta? Toți? Ați ascultat de părinți? Dar părinții de voi? Mare, la mulți ani. Să-i spuneți moșului cuvântul fermecat. La mulți ani, să creșteți mari. Mulți ani. Mulți ani. La mulți ani, să crești mare. După brăduț trebuie să mai fie ceva, da, copii? Mai este un sac. Bine! Bine, băi. Să crești mare. La mulți ani, să creșteți mari. Da? Păi dacă ai fost ascultătoare, să crești mare. Așa, asta e. Bravo. Să creșteți mari. Open sleigh. He laughed at me, was falling